Freamăt de codru. Poezie de Mihai Eminescu. Recită Nicu Holban. Tresărind scânteie lacul și se leagănă sub soare, eu, privindu-l din pădure, las aleanul să mă fure și ascult de la răcoare pitpalacul. Din izvoare și din gârle, apa sună somnoroasă, unde soarele pătrunde printre ramuri a ei unde, ea în valuri sperioase se azvârle. Cucul cântă, mierle, presuri, cine știe să le asculte? Ale păsărilor neamuri ciripesc pitite în ramuri și vorbesc cu atât de multe înțelesuri. Cucu întreabă unde-i sora viselor noastre de vară. Mlădioasă și iubită, cu privirea ostenită, ca o zână să răsară tuturora. Teiul vechi, un ram întinsa, ea să poată să-l îndoaie, ramul tânăr vânt să-și dăie și de brațe în sus o ieie, iar florile să ploaie peste dânsa. Se întreabă trist izvorul, unde mi-i crăiasa oare? Părul moale despletindu-și, fața în apa mea privindu-și, să mă atingă visătoare cu piciorul. Am răspuns, pădure dragă, ea nu vine. Nu mai vine. Singuri voi steja rămâneți, de visați la ochii vineți, ce luciră pentru mine vara întreagă. Ce frumos era în crânguri, când cu ea m-am prins tovarăș. O poveste încântată care azi e întunecată, de unde ești revin-o iarăși să fim singuri.